fata care a fost lângă mine, ea a murit. Și... Paula se întorcea de la o cabană unde petrecuse împreună cu prietenii timp de câteva zile. Erau cu două mașini. Cei doi șoferi s-au luat la întrecere. O vreme au mers în paralel, s-au depășit frecvent, joacă de tineri teribiliști. În Chibet, când se jucau ei pe șosea, a apărut din senin din față o altă mașină. La 180 de km la oră, șoferul mașinii în care se afla Paula nu a mai avut ce face. Ce a urmat, ne povestește tânăra de 17 ani. A tras tare stânga. Din câte mai țin eu minte, ne-am învârtit pe șosea, ne-am lovit de ceva, eu nu știu, dar am aflat după aceea de un cap de pod, am zburat prin aer, ne-am lovit și de un copac și eu am căzut din mașină. Secundele de după accident aveau să fie însă cu mult mai dramatice. Mi-am dus mâinile la picioare că nu le mai simțeam. Fata care a fost lângă mine, ea a murit. Iar cele din spital, dureros de crude. Măduva i-a fost secționată total, iar diagnosticul aproape a dărâmat-o. Când eram aici, în Mureș, la spital, mi s-a zis că nu o să mai pot umbla niciodată. Am avut foarte mari probleme și cu plămânii, că mi-au intrat niște coaste în plămâni. Paula și-a petrecut două luni la secția de anestezie, terapie intensivă în Târgu Mureș, iar alte aproape patru luni într-o clinică de recuperare din Budapesta. Acolo a început să creadă că și dintr-un scaun cu rotile se va putea descurca pe mai departe în viață. În fiecare zi făceam sport, mergeam, aveam sală de forță, făceam forță. Stăteam și în picioare. Părinții o ajută în tot ce are nevoie, inclusiv transportul la școală, medici, afară la aer. E drept, locuiesc la etajul al patrulea și părinții și-au propus să schimbe locuința cu o casă sau un apartament la parter. În toată această perioadă dificilă, i-au fost alături, în afară de părinți și colegii de la grupul școlar Gheorghe Șincai, care i-au cumpărat un laptop pentru a putea comunica cu ei, dar care au ajutat-o și să treacă în clasa 11-a. Acum, în clasa 11, colegii mi-aduc lecțiile acasă și din două săptămâni sau în trei săptămâni mă duc la școală și mă ascultă, iau note. În afară că ar avea nevoie de un cărucior cu rotile mai adaptat fizicului său, de o bicicletă pe care să-și exerseze mușchii pentru a nu se atrofia, dorința cea mai mare a Paulei ar fi să continue tratamentul de recuperare sub supravegherea specialiștilor. Ar fi un centru în Târgu Mureș, dar familia nu dispune de bani suficienți, atâta vreme cât veniturile totale ale celor trei membri ajung la 1200 de lei, cât costă ședințele de recuperare. Plătește și casa de asigurări, în general, în jur de 500-600. De 50-60 de lei pe zi a trebuit să plătim noi. Într-un centru trebuie făcut cel puțin o dată pe zi, chimioterapie la picioare. Mi-e bine și așa să zic și am și trăiesc cu speranța că într-o zi o să fie bine. Motiv pentru care familia ar aprecia orice sprijin din partea mureșenilor. Cei care doresc să doneze bani tinerei o pot face în contul RO09-BRDE-270-SV-328-415-02-700, deschis pe numele Hădărac Paula Andreea la BRD Târgu Mureș. De asemenea, informații suplimentare puteți afla de la Leonuț Hădărac, tatăl tinerei, la numărul de telefon 0749-154-946.